dar știi cum se vede bine? Vino mai încoace. Hai, băgați. Hai să începem muzica. Te iubesc oriunde ai fi. Și acum bagă stil, zac. Zile, vărule! Tatu, șeful Papadil. Bă, pune tu muzică, eu nu. N-am baterie. N-am baterie. Ia, bag acum. Stai așa. Stai așa. Adevărat. Stai pe rând. Mă mâncă nas. Ce mai facem? Și una de așa. Parcă eram blond de aia, frate. Hai, Alex. Mă mâncă nas. Ia, gata, mă, și am filmat, mă, și pe mine unul, singur. Vezi că ai băgat mâna pe gamea și până la măta. Mama, am ceva cu măta. Dar nu te vede. Vino mai aproape. Vino mai aproape. Și dacă vrei tu de... Gata!